În episodul anterior din Transformers Prime. De ce să stăpânesc doar o lume când aș putea stăpâni două? Megatron a reușit să realizeze prima etapă din cyberformarea Pământului. Construirea fortăreței sale. În Jasper, Nevada. Nu înțeleg. De ce aici? Pentru că Decepticonii au descoperit locația bazei noastre. Hai, escadra mea! Atacați! Baza e pierdută. Trebuie să ne dispersăm pentru a nu fi capturați. Agent Fowler către baza aeriană de apărare. Solicit întăriri de urgență. Nu lăsați nicio piatră neîntoarsă! Stăpâne, uite pe cine am găsit. Scos din rămășițele navei lui Wheeljack. Așa, unul a supraviețuit. Du-l pe oaspetele nostru înapoi la citadelă. Înapoi la Darkmount. Sunt zorii unei noi ere, stăpâne. Domnia lui Megatron. Mânuiești bine cuvintele Starscream. Grăbiți-vă și dezgropați cadavrele autoboților. Transformers Prime. Vânătorii de fiare. Darkmount, Nevada. Forja lui Solus Prime? Cum se face că ai reușit să materializezi asta, dar nu și rămășițele unui singur autobot măcar? Răspunde-i stăpânului tău, Megatron. Unde sunt cadavrele? Ești rănit, dar probabil arăți mult mai rău decât te simți. Nu te mișca, nu vorbi. Stai pe turație minimă. Recapătă-ți forțele. Am eu grijă de tine. E limpede că autoboții au părăsit baza din Ground Bridge înainte de a fi distrusă. Ar putea fi oriunde. Trebuie să începem supravegherea globală, stăpâne. Să trimitem echipe de recunoaștere în toate zonele acestei planete. Soundwave monitorizează întregul pământ, orice transmisiune, orice comunicare a autoboților. Ei între ei sau cu aliații lor pământeni. Stăpâne, oameni nebuni, voi trimite escadra. Nu va fi necesar, Starscream. Nu când putem ataca inamicul cu forțe nou descoperite.
putere nouă va domina lumea voastră. Orice tentativă de atac asupra mea va întâmpina o rezistență și mai mare. Liderii voștri ar trebui să afle că tunurile mele posedă suficientă putere de foc încât să decimeze orice arie dens populată la alegerea mea. Cel mai probabil prima țintă va fi capitala țării voastre, pentru început. Am înțeles. Ce vreți de la noi? Nimic, agent Fowler. Decepticonii nu vor să facă rău omenirii. Ne-am dorit doar un loc pe care să-l numim acasă. Fără supărare, Megatron, dar mi-e greu să cred asta. Din moment ce se pare că ți-ai pus în cap să îngropi omenirea sub oțel topit. Agent Fowler, recunosc că războiul scoate tot ce e mai rău din mine. Dar acum conflictul cu autoboții s-a terminat, iar specia voastră n-a fost niciodată vizată. Acum că adevăratul și unicul inamic al Decepticonilor nu mai e, singura mea dorință e să coexistăm pe această planetă alături de rasa umană în pace. Împreună, agent Fowler, cred că putem face acest vis să devină realitate. Și tu știi să mânuiești bine cuvintele, stăpâne. Aproape că te-am crezut și eu. Pământul e planeta noastră acum, Starscream, și vom termina ceea ce am început. Omenirea habar nu are ce o așteaptă. Da, generale Bryce. Protocolul de siguranță G1000 a fost aplicat, conform planului. Evacuarea orașului Jasper s-a efectuat cu o rată de succes de 100%. În ceea ce privește presa sau cetățenii, amenințarea a fost o simplă ploaie de meteoriți, iar orașul va rămâne în carantină până când nivelul de radiații rezultate va fi scăzut. Domnule, orice formă de represalie ar fi prea riscantă. Am doar nevoie de timp. Da, înțeleg. Agent Fowler, proviziile medicale n-au ajuns nici acum. Sunt oameni răniți care au nevoie de... Fac tot ce pot, asistentă Darby. Am avut puțină treabă cu niște generali cărora se pare că nu le pasă dacă Nevada zboară în aer. Și un dictator militar Decepticon care face pe drăguțul acum că autoboții au ajuns la fiare vechi. După părerea lui Megatron, nu a mea. Îmi trântește o grămadă de aiurele acum. Vrea să ne facă să cedăm. Încă niciun semn. De la nimeni? Ascultă-mă, niciun semn pentru mine înseamnă că sistemul principal de comunicație a căzut când baza a fost făcută pilav. Dacă măcar aș putea să-l sun pe Jack? Știi bine că e prea riscant. La fel știu și autoboții. Decepticonii ar putea intercepta orice semnal telefonic. Atunci du-mă acasă. Dacă Jack nu poate suna, acolo o să mă caute. Jasper e sub ocupația totală a Decepticonilor. Nimeni nu se mai întoarce acolo. Singurii care ne pot scoate din mizeria asta sunt Prime și autoboții. Sunt sigur că sunt acolo, ascunzându-se pe undeva. Trebuie să fie. Scanez. Negativ. Nicio identificare de autobot. Liber. Prea aproape. Dar treaba cu vopseaua a funcționat. Telecomunicațiile nu merg nici acum. Bi, înțeleg că Optimus ne-a trimis în direcții diferite să le fie Decepticonilor mai greu să ne găsească. Dar dacă habar n-avem care încotro a plecat, cum o să-i mai găsim? Corect. O să o ținem tot înspre Jasper. Înspre fortăreața uriașă a lui Megatron. Nici nu știam că sunt așa de mulți munți. Nico! Fără mobil, știi regulile. Omule, nu sunam pe nimeni. Mă jucam doar un joc pe care l-am descărcat deja. Scuze, cred că sunt puțin cam stresat.
mergem de fapt, Bulk? Ai vreun plan, ceva? Respectăm protocolul standard al distrugătorilor. Care ce e? E un plan de urgență pe care l-am folosit în timpul războiului în cazul în care unul din noi se rătăcea sau era despărțit de unitate. Ne întâlneam mereu la exact același set de coordonate. Dacă Jack e în viață, o să fie acolo. Nu te opri acum. Abia ce am început să mă simt bine. Crede-mă, Wheeljack, pot să-ți fac mult mai mult rău. Iar tu îmi vei spune locația compatrioților tăi. Orice s-ar întâmpla sau oricât ar dura. Ți-am mai spus, nu mă așteptau. Nici măcar nu m-au ținut la curent. Așa că dă-i drumul. Fă-ți de cap cât vrei. Ce pot face pentru tine, stăpâne? Adună o echipă și debarcați pe Cybertron imediat. Vânătoarea de autoboți rămâne prioritară, dar nu trebuie să pierdem ocazia de a recupera orice relicvă Iacon rămasă în haosul acela. Din câte știm, Optimus Prime e acolo undeva, plănuind același lucru. E în ordine, Optimus. Sunt eu, Smokescreen. Cum am ajuns aici? În timp ce evacuam baza, exact când Decepticonii au deschis focul, a fost rândul meu să trec prin Ground Bridge. Dar n-am putut să fac. Nu te puteam lăsa să înfrunt singur armata lui Megatron. Așa că m-am întors. Dar atunci a izbucnit explozia și toată baza s-a făcut țândări. Dar am reușit să te scot de sub dărâmături înainte să vină Decepticonii, folosind schimbătorul de fază, pe care am reușit să pun mâna în tot haosul ăla de pe Cybertron. Îmi pare rău că ți-am sfidat ordinele. Aici suntem în siguranță, dar suntem la o așa adâncime încât nimeni nu ne poate intercepta semnalul. Va trebui să merg în recunoaștere la suprafață dacă sperăm să-l găsim pe Ratchet. Nu. Nicio șansă. Ce vrei să spui? Domn Doctor e singurul care te poate repara. Optimus. Și dacă Jasper n-a fost evacuat la timp, poate e rănită. Sau au luat-o Decepticonii. Jack. Și chiar dacă ar fi plecat, sigur e nebună de îngrijorare, pentru că nu știe unde sunt. Jack, stai calm. O să ne întoarcem în Jasper. O să dăm cumva de ea. Și de restul echipei. Stai aici. Ar putea fi un Decepticon. Îmi pare rău, mamă. Te-aș suna dacă aș putea. Un mesaj nu poate fi grav, nu? Stăpâne! Trimiteți trupele! Și Soundwave, vreau transmisie direct! Jack! Quarcy, în siguranță, te iubesc. Agent Fowler, Jack trăiește! Fierării.
Civil. Jack! Am încurcat-o rău. Zâmbește, Jack. Ești la Decepticon TV. Stăpâne, avem imagine. Cât timp îți ia să extermini un singur autobot și jucăria aia de om? Păi, în experiența mea... Nu e o ghicitoare Starscream! Scuze. Acolo! Slab ascunzătoare. N-am venit ca să ne ascundem. Hei, băieți! Fără plumb sau diesel? Să ne mișcăm înainte să trimită întăriri. Haideți, băieți, mișcați-vă mai cu talent! Armura supremă! Ilustrul nostru conducător va fi mulțumit. Dar nicio urmă de schimbător de fază pe aici? Chiar îmi plăcea chestia aia. Domnule! Pe marea scânteie! Deci, a supraviețuit măcar vreuna din informații? Mare păcat. Am fi putut măcar să aflăm direcția în care au fugit Arsi și Pământeanul. Evident, trebuie să ne îmbunătățim metodele de vânătoare a autoboților și să ne bazăm pe avantajul tactic pe care am reușit să-l securizăm. Stăpâne Megatron, sunt gata să mă întorc la Darkmount și sunt sigur că vei vrea să vezi ce am descoperit. Soundwave, deschide un portal Space Bridge. Sunt într-un moment în care am o nevoie imperioasă de vești bune. Te rog, Knockout, spune-mi că ai găsit ceva util. Ceva mai multe, stăpâne. Și pe cineva.
exact avantajul tactic care îmi trebuie. Au dublat actorii Ionuț Ionescu, Viorel Ionescu, Anca Iliese, Raluca Botez, Alexandru Gheorghiu, Costi Lupescu, Vlad Corbeanu, Olimpia Mălai, Doru Cătănescu și Ionuț Grama. Traducător Olimpia Mălai. Regizor Alexandra Radu. Dialoguri Ovidiu Mitrică. Mixaj sunet Claudiu Bodrun. Versiunea în limba română a fost produsă de SDI Media.